o serie de Minecraft în care o să chemăm chiar niște prieteni de mei, dacă o să pot acum. Stați să fac asta și să mă auziți și pe mine că văd că... Nu cred că o să mă auziți. Ma, hai să mergem. Cum auziți? Bun. Care-i faza cu bedrock-ul? Alunga, ai tu curat să mergi primul? Ai tu curat să mergi primul? Hai, du-te tu primul. Vreau să te duci primul. Hai, du-te primul, du-te, hai. Ce se află aici? O, mi-e frică să ne va găsi. Stați că nu mai... Chiar dacă ai rămâne un 1500, un milion, n-ar mai fi mare, dar... După aia iar miercuri sau joi în restul, 5 milioane. E greu mă Costică, știi de ce pierzi multe ore cu ora de ea. E greu, ascultă-mă, e greu. Dacă ai foarte și un topor. Am scris să safe. Acum că e liber să pot stau și eu. Da? Mamă, cât de mișto era apa aici. Păi și cum ai ieșit de aici, lor? Ai ieșit. What? Ce, mă? Caluga este mașă, ce asta? Nedura diamante. Haideți să ne jucăm. Mă scuzați că nu am mai vorbit puțin. Vreau să mergem. A rămas aici la noi, dar la tine acolo, într-o cameră. Ai înțeles? Așa, haideți să ne jucăm. Am pus puțin pauză ca să fac niște mâncare. Și am făcut rost și de barcă. Haideți să mergem. Vedem că nu duce. Ce? E aia? Ce? O să facem repede rost de niște aeron. Putem. Și
seama când dau de ăștia. toți monștri. Ce s-a întâmplat aici? Cine le-a dat drumul? Aici Bă, frate, o stare pentru prost. am și niște blocuri, niște bloace. Unde-i capul ăsta cu Hachi-Wachi? Mai pus aici cu dementul ăsta de cască în două, moară-l, mă. Dar cine le-a dat drumul? Asta nu înțeleg. S-a Acolo, uite mă, măris pentru locatul de Dunăre. Hai să mergem acum. Aici era Jeff, aici era Bonnie. Văd că a scăpat Bonnie, cred că a scăpat mă singur și după, nu știu, a fugit. Vară, nu știu, a trecut aici. Mai găsești ceva ca lumea despre în zonă. Dacă, nu știu, găsim un enghiat. Nu, că n-am cum. De unde fac și o război de cărbunii? Poate găsim Da. ceva. Nimic aici. Da, trebuie să găsim o cale să scăpăm de Hachi-Wachi. Dar, din nou, ca ăsta care mură Squid Game. Bă, mă duc pe acolo să-ți ia foc. Că mor sau nu, că mura Squid Game. Deci vreau să fac armură. Cea mai OP de Netherite. Vreau să fac armură. Deci fac armură de exact și cum. Din nou fac aluga, că avem treabă. Deci aruncăm cu Netherite tot de la aici, să nu lași nimic. Eu am 20, asta înseamnă prea multe stacuri. Deci vreau să fac așa cu Netherite, devii boss. Bă, ce? Păi am tarantulă. Uite tarantula, uite tarantula. Uite tarantula, uite tarantula. Bă, cum nu-mi dă de nici? Bă, bă, tarantulă. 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 Uite acolo multe cărbuni. Mă, mai bine mă duc după cărbune. Mamă, cât ară! Mamă! Ia și un pic de baterie. Da? Da, tati. Și mie încărcătorul să ia un pic de baterie și la lui. 21 mai am eu. Păi cum 21 dacă că eu ți l-am băgat la încărcat. Să nu-l scoți palmul, Da. ca să am cu ce să vorbesc cu mami. Apoi avem shoes-ii bossului. Se știe, deci cred că mai trebuie un chest. Da? Până nu se încarcă al meu, nu-l scoți. Da. Este boss helmet, boss shirt. Deci mai trebuie un deci de aici este de boss shirt. Bun, și mai rămâne să Imediat. și am să devin oficial de boss. Cea mai altă armură de Squid Game. Ești gata ca luga? Pune-ți armura de nether, de diamant, bun? Îmi pun armura de boss. Năpăs secret. Ia uite-mă ca luga. Hai să testăm ceva. O să dau PvP on. Deci dau așa, game rule, PvP true. Vreau să dai cu sabia ta în mine. Vreau să dai o sabie în mine ca luga. Deci dă o sabie în mine. Bă, nu e show, cred că îți bate o inimă. What? Cred că mi-au făcut costumul de pe dar pe de celălalt, hai să iau diamante. Unde sunt diamante? Fac niște unelte. 12 unelte ca luga. Pun number 1. Pentru că o să mergem la Hachi-Wachi în peșteră să ne ocupăm de pandemia de acolo. Pentru că nu e bine de rău să lăsăm să trăiască. Așa că, când e gata ca luga, mergem înapoi la Hachi-Wachi. Up, up. Deci avem două. Avem pe cel al bossului. L-avem pe cel al Waiter Shirt. Nu prea lăsam cu cine seamănă. Dacă știți voi cine este mai exact? Waiter. Da, nu știu exact cine sunt acum. Dar luga de lăsami. Lăvește-mă. Dă-i o bucată. Da, e la fel. Deci, vede, sper să nu mă rugăm pe Hachi-Wachi. La costumul. Fă-te tu. Fă-te tu, Waiter. Fă-te tu ăla. Eu am... Bă, ce făcut, mă. M-a făcut... Este mini-creeper. Nu uite-l. Leverman. Puneți armura ca luga, hai să vedem. Waiter, mă zic că e stilul de acum, nimic ca normal. Hai să mergem la Hachi-Wachi. Să vedem ce probleme avem, mă. Vreau să fac niște blocuri. Putea să fac, dar să fac niște blocuri. O să închidem pe aici videoclipul să punem mai rău asta la proști. Și o să-l închidem episodul. Gropița asta unde vom sta pentru câteva zile bune. Pentru câteva zilițe bune. S-a dus zilele. Am glumit, mâine o să facem al doilea episod. Și eu morâm, ca luga m-am gândit bine zi. Dacă m-am gândit bine zi așa. Hai să mergem ca luga, repede că fac. Hai, am găsit și o bucată.
Așa. 3, 2, 8. Hai să ne punem la culcare. Hai, pa!